Burgerașilor și bine v-am găsit la un nou episod de League of Legends. Aici este un episod bonus pe ziua de azi, deoarece joc co-op cu Cristi. Zici tu ceva? Bună! Astăzi o să joc primei cu el pe bot, fiindcă joacă foarte bine ADC. Glumeam, doar el nu. O să vedeți. Așa. O să merg pe suport tank, că ne batem cu Ezreal și Nami. Ne băgăm în E. Se pare că avem două top. Ce? Eu, da, să... Tocmai mi-a... erai doar tu. Da, aici să nu am probleme. Aha, hai că m-ai omorât. El are skin-uri, vreau să ne luăm amândoi championship, dar lui i-a picat și secret 1 și championship la chest, că el are noroc, mie îmi pică doar campioni, dă 450 gen Garen. Nu mai știu alți campioni de 450. În fine. Velcozul ăla se bate cu Z. Păi, din câte observ... Stai, what? Noi avem două top. Da, știu, Draven top, nu știam, n-a scris nimica. Nu cred că e... Da, și ce iteme și-au luat. Da, sigur. Hai, dă-i acolo. Farmează. Să-ți pun un word pe aici, să ved pe unde vine. Da. Bă, ai luat tot farmul, nesimțitule. Lasă-i, lasă-i. Nami aia e Africa. Nu cred. Eu cred că doar se preface. Dar de ce s-ar preface în turetă? Da, bă, e Africa. E BRB. Da, nu cred că o să stea mult așa. Nici eu am chef să mint. Dacă o mut puțin cu hook-ul, nu cred că o să fie vreo dilemă. Nu mai știu. Oh, cât damage am dat. Păcatul, păcatul. Foarte slab, că n-am ierit. Da, n-am ierit, deci... E slab, n-aveți ce să spuneți. Da, asta e numai să vezi după ce maxează în el. N-ai luat cannon-ul! Pedeapsă! Ăsta, dacă îi dai une, e... Da-mi une! Oh! Da, ce schilat ești! Bă, da, aproape mor. Nu! Așa, hai, Nami, ce poți face unei caliste double kill? Da, vedeți, e slab, n-a făcut acum, da, bă, e foarte slab. Da, nu mai contează. E minutul 3, a făcut botul double. Da, dar sunt cam ruginii la farming, cam deodată. Ai 16 farm, e destul, mă, eu în minutul 3 aveam 5. Asta-i. Depinde și cum îți câștigi lane-ul. În moment ce nu le bate cu niște câmpiți. Da, ăștia chiar sunt nubi. Bravo. Ăsta acum doar dă cu buzeuri și Q-uri. Dar Velcozul o să ia bătaie de la Z, pentru că Z poate să-i dea duși la majoritatea skill-urilor. Adică la toate, că el are, mi se pare un campion. Plus că de fapt se poate feri pur și simplu de ele. Sau așa. Azi auzi, mă fac pe build. Matei? Da? Da. Ce? Oh nu! Am prins pe nimeni. Ți-a plăcut cucul meu? Foarte bun. Da. Până și mama el prindea pe ăla. Dacă... Nu.
Holy! Ce huchiară! Sunt foarte priceput după cum vedeți. Și Cristi o să-i dea un E. După ce vedeți. Dus făritele din ea în ultima secundă. A, nu e dat eu? Stai pe ele, stai. Păi i-am dat eu, dar i s-au dus toate suritele din ea. Și rămăsese cu una singură de la basic-ul ăla. Ce să-i facem la timp? Și-a dat kill. Degeaba așa dat. Noi tot câștigăm. Ciu! Las că-i bine. Aoleu! Ghistin a venit. Drăcol! Taci! Hai că-l bate în sol. Oh, l-am luat eu! Hai, vino, vino, vino! Bravo! Hai că ne descom. Nu e 4 kg în minutul 6. Hai, bază! Amândoi. Mă gândeam în răspunde. Nu ești deloc ruginos cu palmul. Că mai e Ezreal cu ăla, da. Ezreal măcar are level 6? Păi da, aia mă gândeam și eu. Păi chiar nu are, păi nici nu a apucat să vină bine pe lane că a murit. Can you farm more cause I have a mission? Ah, unul din echipa noastră să aibă 400 fac. Da, Cristi, e o misiune care unul din echipa ta trebuie să aibă 400 farm. Și e foarte greu. Am prins! E! Hai! Și-a dat de toate, dă-i un E! Bravo! Vedeți, e foarte slab. Flash Q! L-am luat! Yeah! A intrat un... Perete. Cred că da, a intrat un zid intenționat. Da, cred că ai jucat-o destul de frumos. Ai 5 kill-uri! E ușor acum. Trebuie să avem grijă să Da, nu eu se o fie... Aia, dar să-mi Zed are iau un 2. Face of the Mountain, după aceea o să-mi iau ăsta și o să fac vreo 3 în viață. Nu, 2000 șans. Și după aceea o să fiu suportul ideal care să bage lupte și chestii. Ezreale, ce skillat ești! Noi în minutul 8 am pușat o turetă. Și voi aveți level 4. Hai, farmează. Oh. Aoleu, da ăștia, mereu când prind, tu vezi că își dau flash? Oh, mamă, ce Q, bă! Oh. N-are level 6, n-are ce. Am dat click din greșeală pe minion. Hai, dă-i, nu-i ca lumea. Ai grijă? La nu? Holy, cât damage dai. Au, mi-a dat Q, ești prost. Nu, ce aproape. Măcar mai am mană. Bă, e posibil să vină Rexa, e... Dăm câteva, îl omorâm pe ăsta. Bine. Nu, l-am prins. Vezi că e Rek'Sai. Fugi. Da, asta e că ai mană. Haide pe aici. Da, nu. Ah, nu! Nu, Q, rapid! Bum! Hai, nu m-a omorât. Holy, cu ne, double kill. Are 8 kill-uri. Hai bază. Bun. Vedeți, nu mai știu. Ah, fuck Z.
20. Nu. Hai că faci 9 kill-uri. Și de data asta pe ăsta îl iei și pe ăsta și double kill. 10 kill-uri în minutul 10. Nici măcar un dead. Da, eu am unul că m-am omorât acum. What? Ce-a scris Calista? Nu, ce-a scris Velcos, pardon. Ia. Eu sunt Calista, doar de da. bestie, ești o bestie. Ți-a spus că ești o bestie. Dar știm. Odată am dat de o Calista Da. care s-a dat live pentru că jungle a venit la ea pe lane cât timp ea nu era și ea din farm. Ia? Dar era main Calista, efectiv. Vezi că și juca ți-am dat bine. lanternă, ți-am dat lanternă. Credeam că am trecut de deja. Nu sta atent când cineva îmi dă lanternă, așa cu 13 mi se pare o stupizenie. Nu, dacă Dar ți-ai... n-am murdat deloc, dar de fapt nici nu e nevoie să murdăm. Da, nu e nevoie. Dacă ar cum fi vedeți, fost am pus nevoie- un mic gen facecam cu Fizz acolo în stânga. Ce prost e! Hai, Cristin. Păi baci și... Hoi! Hai pe înțeles. Holy! Ce bun ești! Ai văzut ce mișto arată acum când îi dai unui aliat Face of the Mountain, e verde, mișto. Și așa și shield battery-ul când îl faci, hai pe mine. Velcos M-a făcut și ceva mai interesant decât scutul ăla albastru. Răța nașpa. Oh! Băi, ești chiar o bestie. Dar tu știi că l-a dat o damage și am dat ca el. Da. Da, în fine, nu mă gândesc. Vedeam că ești de W, dar nu la... Hai pe Nami. Asta sau... Ce? Nu m-a prins cu... M-a prins doar pe mine odată în bulă. Pe tine. Holy! Mai ai ce... Mai ai cum să scapi de așa... De... Oh, mamă! Ce e ea? Hai să-mi pușăm. Fac. Hai Vreau să pe zic o porcărie de tunel, dar e fix în curetă. Dar mie îmi place skin-ul lui Rumble. Da, e foarte mișto. Și eu mi l-am dorit pe ăla. De ce toată lumea nu joacă? Eu mă duc să-i Rumble? furetul lui Rek'Sai. Bă, eu îl prinsesem mai bine. Alo. Uite. El lasă-l. Îl vreau pe L-am zile. prins! Nu! Am dus prost. Bă, trebuia să-ți dau lanternă ție. Și eu am jucat prost la Ai fel. dat lanterna în tine, nu la mine. Da, trebuia să dau lanterna la tine. Credeam că o să vină. Dar eu cred că vin niște proști după mine. Chiar o să vină. Holy! Doamne, n-ai cum să cap acolo. Da, ascultat. What I know? What? Stai 2 secunde. Da, nu știai? Eu nu am... Stai, am uitat. Ulta ei. A fost schimbat, am uitat, da. Rework-ul a fost făcut, dar n-am fost om când s-a făcut rework-ul. Nu? Dacă știam... Trebuia și eu să-ți spun. Bă, Velcos a încercat să facă rift-ul singur. Velcos a încercat, vrei să zici? Da... Păi să vedem, 3 are 1 cu 3, dar... Dar tu ai 17 cu 1. Păi față de că toată lumea se concentrează pe bot. Nici nu mai se uită în altă parte. Da. Dacă mai lasă botul odată așa liber, de fapt stai, e deja prea târziu pentru că eu am stat pe lane până mi-am făcut 2 iteme, am stat pe lane. Am venit bază efectiv, am făcut 2 iteme. Hai că farmez și eu aici pentru Battle Shield. Că e foarte folositor. Hai că e bine.
Am 27 far. Vreau să distrug pe asta. Crezi că nu o să o mamă, da, ți-ai luat și Runan. Acum e... Păi ți-am zis, mi-a luat 2 iteme. Păi da. Oh, shit! Bă, Draven ăla știe să-și dea ultima atacă decât. Hai, Cristi. Nu m-au award, mă. Oh! Nu. Ia să... Hai să mergem pe bot, hai că-ți dau Ia la multe. Dragon. Nu, hai să... De fapt, da. E... Ăla ne ajută să putem. Vreau să încerc ceva. Merita să încerc. Bă, nu pe mine mă aștepți? Nu. Pot să-l fac și singur. Pot efectiv să-l fac singur. Bă, știu, Tu vezi, uite-te, tu vezi și rapițul, nici n-ai zici timp că să e uite la un... mine. Zici că e un arici. Mi-a dat 2 suflete, dragon. Păi nu o să fie. Vrei să-i batem pe ăștia? Bă, hai să-i batem. Așa. Și restul, hai să mergem după restul. O să-și dea în continuare să fugă, nu? Oh, Și-a dat heal-ul. și heal. Perfect. O fac. Bă, da, ăsta are 2... Ah, lol. Are Xai, are... Bă, ăla e 2 HP. Am omorât-o deja până la mine. Mă mulțumesc foarte. Ai omorât-o? Păi da, pleca, păi ne-ai văzut-o lău. I-am dat în câmp. Ho, fraier. Bună Zed! Ho, fraier. Azi! Sau nu? Ah, mersi. Ți mi-am dat flash în partea greșită și am dat în parte. Holy, ești un monstru. 21 de kill-uri. Bă, uite-te câte tunele. Eu mă întrebam pentru o secundă de ce n-au dat încă surrender, dar am uitat pe ei. Ai, e... De fapt, da, Fac. credeam că... Aici Arată zic, prea bă. epic. Anyway. What? Ce build e ăla de Draven? Oh, fuck. What? Ce... Ăștia, Ezra, nu ne echipă? L-am terminat. Holy. Ridic. Am Am prins prins. de ăla. Moară. Prins-au tău. Quadra, unde penta? Penta! Ultimată, du-te, dă-i penta! Penta kill! Ei. Mamă, sper că am filmat. Un penta kill pentru Cristi. Are, kill-uri. Poate să faci singur. Bine, dar dacă nu l-ajutam eu, nu făceam penta. Păi de-aia sunt legat de tine. Ești unealta mea. Da, bun. Ce? Ești unealta mea pe scurt. Wow! Mă faci o Păi nu mă, tu ești micunealta mea secretă. Micunealta ca la Mickey Mouse. Na, mouse. Caut. Mamă, iar facem Are penta. să pui titlul Matei micunealta secretă. Da, sunt micunealta secretă și pun o poză cu un treș cu niște ochelari și cu o țigară. Nu mă, pui o poză cu chestia aia umblătoare, știi tu? Aia care... Aia pe care o striga ăla. Nu știu, cred că o să pun o poză cu treș. Pui acolo, în mijloc, un treș. Nu! Băi, cât de vezi. What the fuck? Eu sunt singurul... Nu, dar eu mai puțin level care tu. Păi stai, noi avem level 11. De fapt, noi avem mai mult de level ca toporul, deci...
asta vreau să vă mulțumesc, fiindcă am strâns în 3 ori. Iarăși, de ce nu pot să-mi dau seama și cu ultimata aia? Vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru suma de 100 de vizionări, pentru 101 de vizionări, 101 de dalmațieni pe care i-am strâns la episodul 3 cu League of Legends. Chiar vă place, vezi? Trebuie să nu-i placă un pește. Din punctul meu de vedere, deja e prea târziu pentru echiparul să mai facă ceva. Bă, de ce Am- nu-ți dau Slender? Nu le place. Ei, poate le face prea mult meciul. Oh, vreau să vadă un tip care dă pe la aceste capturi. Asta. Din Matei. Outplay. Aproape. Bă, dar i-am dat de meci. Bă, uite-te cât bani aveam. Eu mi-am cumpărat 2 iteme, iarăși. Și eu mi-am Eu vin bază, cumpăr 2 iteme, vin bază, cumpăr de 2 iteme. Așa că nu. Pun asta pe 2. Ștergem asta. Pentru ce 400 farm? Da, ca să facem, de fapt, da, ca să E un facem, quest? Da, un quest de trebuie să faci 400 farm. Toată echipa ta? Nu toată, Total. doar unul. A, deci de-aia stăm așa. Dar eu n-am quest, tot așa că o să termin meciul. Da, termină, că oricum, dacă o să-ți dea niște iconite mișto. I-am văzut. Da, sunt foarte mișto. Da, ai grijă să Rip. Am intrat în toate knock-up-urile. What? Greg să iarăși a dat tot pe mine. Păi da, are un cooldown foarte, foarte mic. Eu nu sunt obișnuit cu ea și nu știu cum crezi. Am văzut că dispare așa de pe hartă. Nu dispare, se bagă pe pământ. Păi asta e și ideea, se bagă cumva sub pământ și îmi pare... mă face să cred că am omorât-o, știi? Eu dau eu E în secunda aia. Dar eu termin misiunea, că ne trebuie toți o iconiță. Termin-o mai repede și așa am murit de 3 ori, sunt dezamăgit. Tuturor, ne trebuie tuturor, nu M-am ne trebuie îndrăzit să toți. mor de 3 ori. Hai mă, nu luăm! Velcoz! Hai, ajută-ne! Păi știi, bat misiunii. Quadra, Hai, quadra! deci, hai dă Velco și Velcoz în oadră. Un penta. Hai. Uite pe Nami. Pe Nami. Uite-te la Nami. Lol. Easy. Well played. Easy. Cam atât a fost cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să apăsați butonul de like, fiindcă mă motivează să fac și alte videoclipuri. Pa, pa!